Bună, draga mea! Sunt Luna Ala! O săptămână plină de turbulențe minore pe cerul înstelat, dar care vor avea efecte pe termen lung în conformitate cu teoria haosului. Era vărsătorului își face simțită prezența prin teamă, frică, supunere necondiționată și limitarea libertăților, într-o formă destul de dulce și acceptabilă. Deocamdată! Începând cu 4 aprilie, beneficiile pot veni prin intermediul autorităților sau al guvernului. Evident, pentru scurt timp și doar pentru cei rămași. Cu ce costuri? Îți vor spune curând ce de la putere. Din 5 aprilie, combinația dintre Jupiter și Pluton determină turbulențe în sistemul geopolitic global. Pe 8 aprilie, cuadratura Marte-Saturn și conjuncția lui cu Uranus definește o perioadă periculoasă. Cheltuielile pot depăși dramatic veniturile. Începând cu 11 aprilie, Mercur trece în zodia Berbecului, dar va fi influențat de Lilith, ceea ce înseamnă că poți fi tentată de îmbogățirea ușoară. Drept urmare, te poți simți în țara nebunilor, pe câmpul miracolelor, precum Alice în țara minunilor. Nu ceda la provocarea banilor ușori. Nu există. În cel mai rău caz, vei fi făcută răspunzătoare pentru fraude și s-ar putea să te găsești într-o situație foarte neplăcută. De data aceasta, astrele nu sunt optimiste, dar hai să vedem la ce sunt predispuse minunatele semne ale zodiacului. Berbec. Poate că soarta îți va testa puterea, dar vei depăși multe obstacole dacă nu acorzi atenție bârfelor și zvonurilor. Săptămâna aceasta nu trebuie să-ți fie frică de schimbări. Pe frontul personal vei începe să găsești o nouă armonie în relațiile cu cei dragi. În impulsuri romantice, nu ceda dorinței de a atinge imediat cei al tău și îndreaptă-ți sentimentele spre aprofundarea relației. Din punct de vedere sexual, perioada poate fi medie și chiar gri. Zile cenușii, conversații pline de plictiseală contagioasă, îmbrățișări plictisitoare. Te-ai săturat de toate astea, dar vrei să agiți caleidoscopul vieții tale. Nimeni nu te oprește să întâlnești noua zi la miezul nopții, undeva pe un site neobișnuit. De exemplu, unul de lesbiene sau gay sau chiar într-un joc online pe dezbrăcate. De luni până joi va trebui să ai de-a face cu finanțele îndeaproape. Responsabilitatea transferului de responsabilitate nu va funcționa. Până la sfârșitul săptămânii, claritatea completă în chestiuni importante îți va permite să te calmezi și să respiri un suspin de ușurare. Încasările în numerar sunt probabile joi. Dacă te confrunți cu problema excesului de greutate, săptămâna aceasta este perfectă pentru rezolvarea acesteia. Desigur, 7 zile nu vor fi suficiente pentru a te aduce în forma dorită, dar rezultatele activității tale vor fi atât de încurajatoare încât te vor inspira și vei continua să lucrezi pe tine însăți. Doar nu fi aspră și crudă cu corpul tău. Un efort constant pe termen lung va aduce schimbări netede. Este posibil ca de la începutul săptămânii să simți un fel de greutate în sufletul tău asociată cu sentimente despre acțiunile făcute în trecut. Poartă o bijuterie cu lapis lazuli. Această piatră are capacitatea de a curăța aura purtătorului de negativul acumulat în timpul vieții. Lapis lazuli te va ajuta să te înțelegi și să te ierți. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Taur. Este timpul să-ți reîmprospătezi ușor imaginea. Acest lucru îți va oferi energie nouă. Concentrează-te pe muncă. Poate să apară o creștere bruscă a sarcinilor, pot să apară noi responsabilități. Miercuri este o zi de bun augur pentru dezvoltarea de noi idei și orizonturi. Vineri vei putea arăta partea creativă a naturii tale, dar nu te lăsa dusă de val. Sâmbătă, o idee minunată în domeniul finanțelor promite să te vizitezi.
viteză. Vei avea șansa de a întâlni o persoană care îți va provoca sentimente foarte puternice. Dar fii atentă, o astfel de aventură romantică poate duce la consecințe grave pentru care nu ești încă pregătită. Astrele avertizează, fără mângâieri dulci va fi mai puțin sex. În această situație te va supăra totul din lume, inclusiv partenerul tău. Dar dacă vrei cu adevărat, dacă vă doriți amândoi, atunci simțiți-vă liber să utilizați tehnicile Kama Sutra. Trebuie doar să vreți amândoi. Luni sunt posibile noi încasări în bani. Se pare că miercuri trebuie să dai un raport cu privire la munca nedepusă. Merită să te gândești la toate și să te pregătești în avans. În zilele următoare ar trebui să te gândești la sănătatea inimii tale. Prevenirea în această privință are o importanță deosebită. Dacă fumezi, luptă cu acest obicei prost. Este important să-ți controlezi tensiunea arterială și colesterolul. Fă testele necesare pentru a determina ce e nevoie să pui în practică. În această săptămână este important pentru tine să obții impresiile cele mai bune. Deci, cu siguranță, nu ai nimic de făcut în magazinele de bijuterii, doar să te superi dacă, desigur, nu ești în stare să achiziționezi cel mai scump lucru. Mai bine puneți un inel sau un medalion cu topaz din caseta ta cu bijuterii. Face proprietarul său mai modest și mai realist. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Gemeni. Săptămâna aceasta ar trebui să rămâi în mijlocul de aur pentru orice. Nu-ți pierde inima și nu grăbi lucrurile, iar totul se va dovedi în cel mai bun mod pentru tine. Acum este mai bine să nu ieși în prim plan, ci să gestionezi situația rămânând la umbră. Miercuri este bine să finalizezi ceva vechi care a fost practic uitat. Va fi o perioadă minunată pentru tine dacă te ocupi de cultură și artă. Relația ta cu cei dragi va deveni și mai sufletească. În relațiile amoroase, încearcă să spui da mai des. Planetele guvernatoare te sfătuiesc să renunți puțin la moralitatea ta și să încerci să nu judeci pe cei care au făcut-o deja. Este posibil ca în curând să ai doar o astfel de șansă grozavă și o ieșire în decor în același timp, la care pur și simplu nu vei putea rezista. Ai grijă la măsurile preventive, este preferabilă guma și nu anticoncepționalele. Te poți aștepta la profituri suplimentare și oferte interesante pentru afaceri. Planurile de lungă durată realizate pot aduce un venit foarte decent. Încearcă să-ți protejezi sistemul nervos de supraîncărcare excesivă. Acest lucru este valabil mai ales pentru vineri. De joi este bine să începi procedurile preventive pentru rinichi. Este indicat să-ți dedici weekendul pentru vizitarea online a unor expoziții interesante, concerte și alte tipuri active de recreere culturală. Citește o carte. În următoarele zile vei găsi pace și armonie. Pentru a-ți consolida succesul, cuarțul roz te va ajuta. Poartă-l! Această piatră este de asemenea un talisman al iubirii reciproce, pasionale. Apropo, este posibil ca cel ales să-ți ofere bijuterii. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Rac. Poți deveni sigură că tot ce este în jurul tău încearcă să facă rău mândriei tale. Trebuie să te moderezi, să fii mai tolerantă și să nu provoci conflicte. În a doua jumătate a săptămânii este posibil să ai o lipsă de fonduri. Asigură-te că vei petrece cât mai mult timp cu membrii familiei. Mergeți împreună în vizită, de exemplu, pe balcon. O astfel de atitudine îți va genera o bună dispoziție, bunăstare și încredere în sine. Luni poți primi o veste, iar întâlnirea va fi amânată pentru o perioadă nedeterminată. Miercuri, nu te grăbi la extreme, nu face mai multe lucruri în același timp, ci mai degrabă alege principalul lucru și du-l până la final. Joi va trebui să-ți aperi părerea, pentru că prin mișcarea unei baghete magice, problemele tale nu vor fi rezolvate. Nu-ți fie teamă să iei inițiativa. Energia, încrederea și abilitățile tale vor fi recompensate în mod plăcut.
Astrele îți recomandă să faci sex fără pretenții. Astfel vei elibera stresul acumulat în tine în timpul zilei mai repede și mai bine decât orice altceva. Desigur, cea mai bună opțiune este să faci dragoste cu soțul sau un iubit constant. Dar dacă nu există, nu te pierde! Simte-te liberă să organizezi un sex prietenos pe baza asistenței reciproce cu orice persoană care îți place. Nu uita de măsurile preventive! Încasările de bani sunt probabile marți, dar nu te grăbi să-i cheltui. Este mai bine să creezi o resursă financiară. Vineri nu este cea mai bună zi pentru a lua un împrumut sau a cumpăra ceva de mâna a doua. În această săptămână ar trebui să dedici mai mult timp menținerii sănătății ochilor. Vederea ta poate fi afectată dacă ești nepăsătoare sau tristă. Nu uita de regulile simple. Corneea trebuie hidratată, nu citi și privi televizorul în întuneric, iar lucrând la calculator trebuie să faci pauze. Este util să faci gimnastică pentru ochi cel puțin de 2 ori pe zi. Dacă porți ochelari sau lentile de contact, ar trebui să vizitezi un oftalmolog. Săptămâna aceasta ar trebui să porți exclusiv perle. Pe lângă faptul că perla se va potrivi bine cu starea ta de spirit, nu-ți va permite, de asemenea, să suferi de o iubire necuprinsă. Vei fi simțită și admirată. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Leu. Mișcarea planetară din această săptămână poate crea o anumită turbulență pentru tine, deși nu există niciun motiv anume să-ți faci griji. Pentru eforturile tale vei fi răsplătită în întregimea. Îți este indicat să stai departe de orice aventură asociată cu îmbogățirea ușoară și ofertele dubioase. Dacă nu te pulverizezi pe lucruri mici, atunci poți învăța multe din ceea ce îți oferă sufletul. Potrivit poziției astrelor pe astrograma tranzitului tău solar, în weekend va fi un moment bun pentru a începe reparația sau cumpărarea de mobilă. Sunt posibile schimbări plăcute în relația cu persoana iubită. Relațiile cu persoana iubită se vor schimba în bine, timpul de neînțelegere și iritare vor fi lăsate în urmă. Acum te aștepți la armonie, bucurie și reîncărcare în familie. Poți renunța chiar și la cel mai efervescent contact sexual și vei prefera în curând întâlnirile virtuale ale cu prietenii cu care poți schimba cele mai recente vești sau mai ales pârfe. La întâlniri atât de prietenoase poți învăța multe și despre laturile ascunse ale vieții umane. Luni și marți este recomandabil să te abții de la achizițiile majore. Perioada este favorabilă pentru redactarea contractelor și procesarea tranzacțiilor. La locul de muncă fii energică, dar nu-ți impune părerea colegilor. Ar trebui să fii puțin mai atentă la ceea ce și, cel mai important, în ce cantități mănânci. Stelele spun că nu trebuie să te supraalimentezi, să nu te implici în dulciuri și grăsimi. În caz contrar, cel mai ușor lucru care te amenință este indigestia, dar poate duce la intoxicații grave sau la o reacție alergică severă. Nu ar strica să probezi doar moderarea alimentară, ci și o dietă specială de curățare. În zilele următoare este posibil ca alții să înceapă să te învinovățească pentru agresivitate și intransigență. Până când aceste calități nu au dus la conflicte grave, cere ajutorul unui talisman din piatră numit alexandrit. Este ideal pentru tine. Acest mineral îți va oferi capacitatea de a face față rapid stresului și de a depăși iritările nervoase. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Fecioara. Va fi un timp favorabil pentru tine în ceea ce privește relațiile romantice, personale și de familie, dacă vei sta acoperită sub lapumă. Fii amabilă cu cei dragi, arată acest lucru în practică și nu doar în cuvinte, mai ales cum îi prețuiești și iubești. Luni, planurile tale personale pot fi realizate în favoarea ta. Miercuri, anumite dezacorduri sunt posibile în relațiile cu persoana iubită, cu toate acestea, este posibil ca în această dispută să se nască un adevăr important pentru amândoi.
Comportamentul tău caracteristic este o reminiscență a modului de comportament al copiilor care au fost pedepsiți. Te ascunzi în tufișuri. Acesta este motivul pentru care vei primi cea mai mare plăcere din ideea de a tachina un partener la nesfârșit și apoi sub un pretext sau altul pentru a evita apropierea. Cu un astfel de comportament vei dormi singurică. Miercuri, încearcă să eviți riscul asociat cu banii altor persoane. La sfârșitul săptămânii este posibil să ai sponsori și sfătuitori noi. Sâmbătă, astrele te sfătuiesc să mergi la cumpărături online. Stelele îți recomandă să nu vizitezi stomatologul săptămâna aceasta. Este în vacanță. Da, cel mai probabil dinții nu dor, dar acest lucru nu înseamnă că totul este în ordine perfectă. Cu toate acestea, probleme grave, dacă îți monitorizezi starea de sănătate, nu vor fi găsite, deși probabil că trebuie să elimini tartrul și să tratezi mici carei. Mai ai de așteptat pentru asta? Singurul mineral care îți va fi cu adevărat demn de atenție în zilele următoare este citrinul. Pe lângă faptul că această piatră îți va oferi posibilitatea de a te concentra pe întruchiparea unei planificări îndelungate, te va distrage de la gândurile negative, îți va oferi armonia și te va proteja de intrigi și bârfe, dar nu te va proteja de singurătate. Pentru asta ai nevoie de un bărbat. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Balanța. Fii mai atentă și grijulie săptămâna asta pe toate fronturile. Fii mai diplomatic în comunicarea cu ceilalți și mai ales cu cei dragi. La sfârșitul săptămânii poți obține sprijin neașteptat și neprețuit din partea prietenilor. În weekend acordă mai multă atenție familiei și casei și vei vedea că cei dragi sunt capabili să facă mai mult decât te aștepți. Nimic nu interferează cu relația ta de dragoste. Sentimentele tale sunt acum puternice și reciproce. Atenție la copiii, aceștia au o perioadă dificilă. Ei au nevoie de ajutorul tău. Uneori este foarte util să scuturi vechiturile, iar alteori este chiar foarte interesant praful adunat pe ele. Cel puțin ai șanse mari să testezi această afirmație pe tine. La urma urmei, astrele te sfătuiesc într-un fel sau altul să adopți experiența sexuală a generațiilor mai în vârstă. Așa că fie alergi pentru sfatul către bunica ta, fie deschizi imediat cartea scrisă în secolul XVI numită Domostroi. Vei învăța rapid tehnici noi să-ți imobilizezi prada și să obții satisfacția dorită. Afacerile financiare vor merge cu diferite grade de succes, deoarece distragerea te împiedică să obții rezultate mai bune. Marți, problemele cu un card de credit nu sunt excluse. Poți întâlni escroci prezentați ca angajați ai băncii. Nu le oferi informații. Vineri și sâmbătă nu exagera cu divertismentul. În continuare ești predispusă la formarea de edeme pe picioare. Dacă dorești să-ți ușurezi starea, încearcă să mergi mai mult pe jos într-un ritm puțin mai rapid decât confortabil. Refuză sarea și încearcă să normalizezi dieta. Fă zilnic masaj la picioare, folosește o perie specială sau un prosop uscat, masează de la degete în sus. Crema cu extract de castane te va ajuta mult. În zilele următoare este posibil ca alții să înceapă să te învinovățească pentru agresivitate și intransigență. Până când aceste calități nu au dus la conflicte grave, cere ajutorul unui talisman din piatră numit alexandrit. Este ideal pentru tine. Acest mineral îți va oferi capacitatea de a face față rapid stresului și de a depăși iritările nervoase. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Scorpion. Nimic nu poate interfera cu succesul tău pe frontul profesional sau în afaceri dacă vei dovedi perseverență și râvnă. Vei putea depăși aproape toate dificultățile care îți apar în cale. Acum este un moment foarte favorabil pentru noi cunoscuți de afaceri și pentru a găsi parteneri de încredere. Încearcă să faci asta online. Marți încearcă să-ți îndeplinești fidel promisiunile, altfel nu poți evita necazurile în relațiile cu superiorii sau partenerii.
Joi, este mai bine să taci. Un conflict familial este complet inutil pentru tine. Găsește în mod diplomatic puterea pentru a rezolva toate problemele contestate. Vineri, nu lua în seamă comentariile colegilor. Este mai bine să te concentrezi asupra propriilor tale planuri. Stelele îți sugerează acum să-ți tachinezi serios alesul înainte de a-l admite în corp. Începe cu dezbrăcarea lentă în fața ochilor lui, mângâindu-te peste tot și fără să acorzi nici cea mai mică atenție privitorului. Poți continua în baie, unde te poți mângâia cu jeturi moi și persistente. Din nou, ignorând temporar partenerul care te privește. Îmi spui despre rezultate într-un mesaj privat. Totuși, planifică-ți cheltuielile financiare pentru a nu provoca daune inutile în portofel. Merită să economisești mai mult. Stelele spun că este important pentru tine să te relaxezi mai mult, iar în mod ideal să mergi în vacanță în baie, să schimbi atmosfera din bucătărie, să ai un somn bun și să respiri în aer curat. Încearcă să scapi de orice obligație pentru un timp, nu planifica nimic, ascultă-te și nu-ți contrazice nevoile. Este posibil ca săptămâna aceasta să fii nevoită să supraviețuiești unei despărțiri temporare de ceva ce îți face plăcerea. De exemplu, circumstanțele te vor obliga să pleci într-o călătorie de afaceri sau jumătatea ta va trebui urgent să zboare undeva. Puneți un inel, un pandativ sau o brățară cu granat și atunci îți va fi mai ușor să faci fața tristeții cauzate de separare. Aceeași piatră te va ajuta să ai încredere mai multă și să fii mai puțin geloasă. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Săgetător! Planetele îți promit armonie în familie și orice alte relații sociale, precum și prosperitate pe frontul profesional sau în afaceri. Totul va fi în siguranță la locul de muncă, chiar și o promoție sau un bonus este probabil. Merită să te gândești la ceva nou, nu te teme de schimbare. Cea mai favorabilă zi pentru tine va fi sâmbătă. A sosit timpul perfect pentru dragoste și aventuri plăcute în acest domeniu. Dă frâu liber imaginației, dar nu trece peste limitele morale. Acum, apropo, aceasta este perioada în care persoana iubită se va încadra perfect în compania ta. Ești pregătită să îndeplinești acum orice capriciu al partenerului tău în jocurile sexuale cu o singură condiție: să te urmărească și să te laude pentru asta. Și nu doar în cuvinte, când îți va scrie un întreg mesaj de dragoste cu apreciere pentru tot ce ai făcut, ci în fapte, pe podea, o pădure moale printre lumânări aprinse. Dacă acest lucru nu se întâmplă, probabil că partenerul tău este doar în mintea ta. Săptămâna aceasta poți întâmpina anumite dificultăți în relația cu partenerii de lucru individual. Încearcă să găsești un compromis. Miercuri vor apărea brusc noi planuri care vor împiedica treburile anterioare și vechile angajamente. La sfârșitul săptămânii sunt posibile noi încasări în numerar. Ai grijă de urechi, gât și nas pentru a nu deveni pacient al unui specialist. Dacă răcești, nu trata boala cu remedii populare sau chiar mai rău, în conformitate cu principiul trece de la sine. Ce este netratat poate fi acum plin de complicații. Cred că ești la curent cu știrile de ultima oră. Îți va fi destul de dificil să stai liniștită în zilele următoare, dar călătoriile îți vor adăuga probleme inutile. Chiar dacă de obicei nu te îmbolnăvești, încearcă să porți bijuterii cu turmalină. Aceasta previne amețelele, te ajută să navighezi într-o zonă necunoscută și este, în general, utilă călătoriilor. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Capricorn. Săptămâna aceasta, familia ta va fi foarte receptivă la atenția ta. Dacă logica nu ți este străină, vei găsi o cale genială de a ieși din orice situație. Un moment bun pentru a-ți continua educația. Astrele spun că îți poate fi oferită o slujbă foarte profitabilă. Vei avea ocazia pentru cea mai reușită implementare a planului tău. Venitul tău crește. Te poți mulțumi pe tine și persoana iubită. De exemplu, organizează o călătorie romantică în albumele vechi de fotografii.
Săptămâna aceasta poate veni deznodământul evenimentelor care au început în iarnă. Nu este nevoie să te ascunzi sau să lupți pentru o relație care s-a epuizat, mai bine părăsești Uniunea, lăsând amintiri plăcute pentru tine. Sau vei înțelege că nu puteți trăi unul fără celălalt și vă veți căsători. Totul se decide în câteva secunde, indiferent care este problema. Încearcă înainte de culcare, nu ca de obicei să arunci rapid halatul de baie și să te scufunzi sub plăpumioară, dar dezbracă-te sensibil și frumos. Prețioasa ta comoară va aprecia, fără îndoială, dorința ta de a-l distra cu un vis în patul comun. Aștepți un venit stabil și mare. Luni este o zi favorabilă pentru rezolvarea problemelor financiare și demararea unor proiecte profitabile. Sâmbătă este bună pentru cumpărături, inclusiv imobiliare. În zilele următoare, pielea ta va avea nevoie de îngrijire specială, va fi extrem de sensibilă, astrele recomandă să alegi cele mai blânde mijloace pentru a te îngriji. Elimină orice loțiuni și tonice care nu conțin alcool. De asemenea, săptămâna aceasta nu trebuie să experimentezi cu produsele cosmetice. Dacă ai planificat o vizită la un estetician, este mai bine să o transferi în luna mai. Dar o vizită la un dermatolog sau alergolog poate fi de mare ajutor. Lumea te va recunoaște prin propria ta splendoare. Nu este nevoie să subliniezi acest lucru. Cu toate acestea, dacă mai dorești să adaugi un produs al unui bijutier la imaginea ta aproape perfectă, alege diamante. Mai mult, succesul financiar îți va permite să le achiziționezi. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Vărsător. Situația pe frontul financiar este probabil să fie foarte favorabilă pentru săptămâna aceasta din cauza influenței planetelor, iar acesta este un moment bun pentru a-ți crește economiile și pentru a consolida securitatea ta financiară. Poți răsufla ușurată. Dar așteaptă să vezi gologanii în cont. Ai nevoie de întâlniri cu prietenii și activități în aer liber. Ia-ți gândul căci vei fi în carantină. Urmărește-ți discursul. Un cuvânt scăpat accidental amenință că va fi folosit cu succes de către cel care îl înțelege rău. Partenerul tău are un concurent în lupta pentru atenția ta, iar săptămâna aceasta va predomina. Cel mai probabil concurentul este munca și, deși această stare de fapt nu va provoca entuziasm, nici nu va aduce probleme speciale. Dar dacă motivul pentru angajarea ta este în ceva mai puțin inofensiv, ține-te bine! Nu pot fi evitate focare de gelozie. Canalul audio de informații este cel ce îți va aduce satisfacția dorită. Vei fi surprinsă de cât de subtil reacționezi la cele mai mici schimbări în timbrul și ritmul vocii persoanei dragi. Fii explicită și spune ce-ți place înainte de călărea la obișnuită. În această săptămână, călătoriile și deplasările lungi nu sunt de dorit, deoarece nu promit altceva decât probleme și conflicte. Nu presa partenerii, altfel îi poți pierde. Situația financiară promite să fie stabilă, în ciuda costurilor neprevăzute care vor fi apărut la începutul lunii. Nu este deosebit de util acum să te gândești prea mult la simptomele și la semnele bolii. În timp ce te gândești, situația se poate agrava, starea ta de rău se va intensifica și se va dezvolta cu diverse complicații. Trebuie să acționezi rapid și decisiv. Iar cea mai rezonabilă și corectă acțiune pentru tine este să te adresezi unui medic. Este posibil să iei unele măsuri primare, dar totuși consultă-te cu un specialist. Dacă de curând nu te-ai înțeles prea bine cu persoana iubită și crezi că motivul este în tine, folosește amuleta cu spinel roșu. Această piatră te va ajuta să retrăiești acele emoții pe care le-ai experimentat chiar la începutul relației voastre și va readuce prospețimea sentimentelor. A doua lună de miere va începe. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. Pești.
Fii deschisă la noi oportunități pe care le poți întâlni din cauza efectelor benefice ale planetelor. O situație ambiguă la locul de muncă și în relațiile cu partenerii de afaceri este probabilă. Va trebui să iei decizii responsabile, să gândești mai întâi și abia apoi să acționezi. Miercuri, astrele promit evenimente unice și uneori chiar uimitoare în viața personală, iar joi, treburile oficiale pot fi în centrul atenției. Călătoriile scurte, întâlnirile online, negocierile prin e-mail vor avea succes și rodnicia. Săptămâna aceasta poți încerca să schimbi în viața ta ceea ce nu ți se potrivește. Dacă nu ți vei mai ascunde strălucirea ta orbitoare, îți va fi mai ușor să vezi cine îți place cu adevărat. În niciun caz să nu fii de acord cu aventuri șocante și plăceri dubioase. Toate acestea nu-ți vor aduce nimic bun. Bineînțeles, este cel mai bine să te limitezi doar la un poker pe dezbrăcate, dar cel mai probabil vei fi în continuare tentată pentru mai mult. Regula de aur rămâne prevenția contraceptivă în cazul în care nu dorești să-ți înmulțești urmașii. Săptămâna aceasta va trebui să cheltui mai mult decât câștigi. Fii atentă, deoarece problemele financiare nerezolvate pot crea o atmosferă tensionată în relațiile cu partenerii și chiar în familie. Joi sunt posibile noi încasări în bani. Corpul tău va deveni pentru tine o sursă a celor mai importante și interesante informații. Trebuie doar să înveți cum să auzi și să descifrezi semnalele pe care ți le oferă. Acest lucru nu este atât de simplu pe cât ar părea, dar este necesar dacă dorești să rămâi într-o formă bună. În zilele următoare, aruncând o privire accidentală într-un magazin online de bijuterii și descoperind un număr mare de articole drăguțe acolo, nu te grăbi să cheltui banii. Bijuteriile noi nu au nevoie de tine acum. Ai nevoie de ajutoare mai vechi, de încredere. Cel mai bine ar fi să ai prin casă niște rubine. Ele dau forță și energie. Zilele în care ghinionul îți poate zâmbi sunt afișate pe ecran. La revedere, draga mea! Nu uita că în fiecare zi îți dăruiesc o previziune și o etalare de tarot. Te aștept!